Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre telefoane noi și vechi. Și discuția asta a pornit de la faptul că cineva a observat că mi-am schimbat telefonul. Ei bine, i-am spus că nu l-am schimbat și că folosesc acest Poco M3 să văd cum se descurcă într-un caz mai real, într-un scenariu mai adevărat, nu doar aici la birou, unde îl iau, îl desfac, îi dau câteva teste sintetice, îl scot afară să fac câteva fotografii și cu asta basta. Și am spus, o să-l iau și o să-l folosesc vreo 5 zile, o săptămână, ca să văd exact dacă este sau nu ceea ce mi-a lăsat el impresia la început. În orice caz, mi s-a pus o întrebare. Ce să fac? Să-mi iau un telefon nou, un telefon la mâna a doua sau să-mi iau un telefon de 1 an sau de 2 ani de zile? Ei bine, am stat eu și m-am gândit și am spus, uite, asta e un subiect bun de discuție, pentru că nu toată lumea are bani să-și cumpere un telefon nou. Poate cineva își dorește un telefon flagship, dar nu și-l poate achiziționa în anul în care acesta s-a lansat. Sau, eu știu, poate pentru unii telefoanele la mâna a doua sunt o variantă mult mai bună decât cele noi. În orice caz, oricare ar fi motivul, am stat și m-am întrebat, dar există telefoane care și peste 1 an sau peste 2 ani de zile încă sunt interesante, încă îți poți face treaba cu ele. Și atunci am zis așa, hai să împărțim discuția asta în două mari categorii, iOS și Android. Hai să vorbim prima oară despre iPhone, despre Apple și iOS și hardware-ul lor, care este foarte bine optimizat și inclusiv un telefon de 2, 3 sau chiar 4 ani de zile este în stare să ruleze ultima versiune de soft, majoritatea aplicațiilor de pe App Store și, bineînțeles, experiența foto este, să spunem, actuală. În continuare, dacă ai un iPhone 7, poți face fotografii decente, poți face filmulețe decente și așa mai departe. Însă întrebarea mea este alta. Ce faci dacă nu ai bani să-ți cumperi, iPhone XS, care în continuare este un model destul de scump și are 2 ani de zile? Așadar, dacă stai să te gândești, un iPhone de acum 2 ani de zile versus un Android care a ieșit anul acesta, pune în balanță altfel lucrurile. Dar dacă vrei să-l iei la mâna a doua, ei bine, îl vei găsi la un preț decent, aș putea spune. Problema este alta. Nu toți cei care vând telefoane la mâna a doua sunt și persoane corecte. Așadar, dacă nu te pricepi la telefoane, este ușor să-ți iei țeapă pe genul acesta de platforme. Dar dacă ai un prieten care se pricepe la tehnologie, să spunem așa, poți să-l rogi să vină cu tine, să te ajute și îi faci tu cinste mai târziu, pentru că ai putut să achiziționezi un telefon decent la un preț acceptabil. În orice caz, când vine vorba de achiziția unui model Apple mai vechi, ei bine, aici sunt destul de mulțumit în ideea în care generațiile anterioare au suport software. Și atunci, dacă nu ești atât de pretențios și îți place iOS-ul, îți place acest mediu, poți fără absolut nicio problemă să achiziționezi un model vechi. Problema este alta. Ce faci în lumea Android? În primul și în primul rând există mult mai mulți producători ce lansează pe piață telefoane cu acest sistem de operare. Al doilea rând, există foarte multe platforme hardware. Kirin, Mediatek, Exynos, Snapdragon și așa mai departe. În orice caz, Androidul este unul și același la bază, peste care producătorul își pune sau nu își pune un skin, cum e One UI la Samsung, MIUI la Xiaomi, Emotion UI la Huawei și așa mai departe. Atunci când vrei să-ți cumperi un telefon cu Android ceva mai vechi, ai mult mai multe opțiuni decât pe partea cealaltă când vine vorba de iOS și iPhone. Întrebarea este ce alegi, pentru că ai putea să-ți iei un mid-ranger de anul trecut, care este mult mai ieftin anul acesta, ai putea să-ți iei un flagship de anul trecut sau de acum 2 ani, care este ceva mai ieftin decât ce găsești acum pe piață, însă hardware-ul nu este atât de actualizat. Am să încep prima oară discuția cu telefoanele high-end, cu telefoanele ce au avut acum 1 an sau acum 2 ani de zile un chipset flagship, pentru că acelea sunt în stare să ruleze timp de 2, 3 și chiar 4 ani de zile software actualizat. Însă, nu există o siguranță că vei primi în această perioadă de timp
un update și la sistemul de operare. De obicei, Google obligă producătorii în ultima vreme să-și lanseze telefoanele cu ultima versiune de Android. Însă, timpul de viață al unui astfel de dispozitiv este de 2 ani de zile. Telefoanele flagship îți asigură ție aceste actualizări timp de 2 ani de zile și încă un an de zile patch-uri de securitate și așa mai departe. Asta înseamnă că dacă îți iei acum un S10, având în vedere că s-a lansat deja S21, suntem la 2 generații diferite față de telefonul cu pricina, probabil vei mai primi un update la Android 11 și cam atât. Dacă nu mă înșel, chiar au un beta cu One UI 3.0, însă nu mi-aduc aminte exact dacă este Android 10 sau 11. În orice caz, S8 și S9 nu mai au suport. Așadar, chiar dacă ele în sine sunt niște telefoane foarte bune, vei fi lipsit de ultima experiență software, vei fi lipsit de ultima găselniță pe care fiecare producător vrea să o introducă în interfață. În schimb, vei putea să rulezi aplicații de pe Play Store timp de 1 an, 2 ani de zile, poate chiar 3. Asta doar dacă vei găsi un dispozitiv într-o stare decentă. Pentru că dacă vrei în momentul acesta să dai pe un S8 cât costă un mid-ranger nou, e bine, mai bine iei un mid-ranger nou pentru că ai și garanție și o să ai și 2 ani de zile de update-uri. Însă ce faci? Atunci când ai de un telefon nou, cu hardware bun, dar care a apărut acum 1 an de zile, poate chiar mai mult, și nu ai siguranța că vei mai primi actualizări software. Îl iei sau nu îl iei? Ei bine, aici răspunsul ți-l poți da tu. Vrei ultimele update-uri? Da sau nu? Te satisface acel produs? Face poze bune? Se mișcă repede în aplicațiile pe care tu le folosești? Îți place cum arată fizic? Te satisface calitatea la care acesta a fost construit? Ei bine, dacă răspunsurile sunt mai mult da decât nu, poți să-ți îndrepți atenția și către dispozitive mai vechi. Nu toate îți vor satisface cerințele, nu toate vor fi la fel și nu toate vor avea același mix de hardware cu software și, bineînțeles, un preț foarte bun atunci când vrei să-l cumperi nou. Și uite-ne că ajungem în sfârșit să discutăm despre telefonul pe care vreau să vi-l arăt și vouă astăzi, care este în această categorie. Un telefon vechi care încă este interesant și prețul este delicios, cel puțin atunci când l-am verificat eu. Este vorba despre Nova 5T, un telefon care a fost puțin subapreciat, aș spune eu. N-am apucat să-i fac review atunci când a fost telefonul proaspăt ieșit pe piață, însă mereu m-am tot lovit de acesta. Pe la o persoană, pe la cealaltă și uite că am ajuns să pun mâna pe el. Iar prețul lui îl face să pară interesant, acum în 2021. Și da, are Play Store, deci este un telefon de pe vremea când Huawei nu erau certați cu americanii. Pe partea de procesor avem un Kirin 980, același chipset pe care îl regăsim și în Huawei P30, dar și P30 Pro. Însă mult mai ieftin. Evident, diferențele hardware la cameră și la RAM și la spațiu de stocare vor fi simțite, dar în ceea ce privește procesorul, să am un flagship de acum câțiva ani de zile la un preț de 1200-1300 de lei, sticlă, față-spate, aluminiu, un IPS foarte bun, o cameră principală de 48 de megapixeli foarte bună, controale manuale și, bineînțeles, ultima versiune de Emotion UI care a rulat pe acest dispozitiv și anume 10.1. Asta înseamnă că nu este chiar atât de vechi, nu este chiar atât de pămpălău acest telefon și reușește să satisfacă cerințele unui utilizator modern. De la câteva jocuri pe aici pe acolo, la muzică, în ciuda faptului că nu avem mufă jack, acest telefon este în stare să transmită semnal de 32 de biți. Asta înseamnă calitatea audio ceva mai bună decât pe majoritatea telefoanelor de pe piață care nu au niciun fel de high resolution audio. În orice caz, Wi-Fi AC, blaster infraroșu, un difuzor care se aude bine. Nu am să insist pe unboxing pentru că în pachet găsim doar un încărcător și un cablu de date. În schimb, ceea ce mă face pe mine să îmi îndrept atenția către acest dispozitiv este prețul lui. Pentru că în momentul acesta, dacă vei da un search, P30 și P30 Pro, dacă le vei mai găsi pe undeva pe stoc,
sunt mult mai scumpe decât acest model de telefon, deși împart același procesor. Și atunci am stat și m-am gândit, ia-ți Nova 5T, pentru că vei fi mai încântat de acesta decât de un mid-ranger ieșit anul acesta care are plastic, nu are un procesor atât de bun sau poate are un Snapdragon seria 600, cum este cazul lui acest Poco. Bineînțeles, cele două nu se compară unul la unul, dar dacă cineva își dorește un telefon ceva mai mult decât acest Poco și nu își permite, ei bine, un model ceva mai vechi, cum este acest Nova 5T, ar putea să fie mult mai satisfăcător pentru acea persoană sau ar putea încânta tactil, să zici, bă, sticlă, aluminiu, feeling-ul pe care îl are, ecranul pe care îl are, pentru că fiind două telefoane din două lumi diferite, unul entry level și unul upper mid-range, am putea să-i spunem lui Nova 5T, până și cel mai neinițiat utilizator ar simți diferența. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și în cazul în care aveți Nova 5T, dați-vă cu părerea despre dânsul în secțiunea de comentarii de mai jos și dacă nu aveți Nova 5T, voi vi l-ați fi cumpărat sau nu? L-ați cumpărat în continuare sau nu? Sunt foarte curios să văd ce părere aveți și voi despre modelele mai vechi de telefoane, dar care încă sunt de actualitate.